De ce va fi sfârșitul lumii? De ce în urmă cu 4400 de ani a avut loc sfârșitul lumii prin potopul cel mare? Pentru că oamenii nu au vrut să renunțe la răutate și Dumnezeu a pus punct. Astăzi, civilizația se dezvoltă din nou și pentru că oamenii nu vor dori să rezolve problema răutății, Dumnezeu va veni și va pune punctul final, așa cum a fost în Sodoma și Gomora. Îngerii au venit în acele orașe ale depravării și locuitorii acestora au vrut să-i violeze. Sodomiții nu l-au vrut pe Lot sau pe fiicele lui Lot. Sodomiții strigau: "Scoateți-i afară la noi, ca să ne împreunăm cu ei." Ei voiau să-i abuzeze pe trimișii cerului, iar răzbunarea nu s-a lăsat așteptată. Lovitura din cer a distrus totul. În ultima carte a Bibliei, Apocalipsa, sunt descrise tragedii teribile, când o treime din populația Pământului va pieri la sunetul celei de-a 6-a trâmbițe. Apostolul Petru ne îndeamnă de asemenea să luăm în serios creația și potopul și să așteptăm finalul. Va veni împărăția lui Dumnezeu, în care însuși Hristos va fi împărat. Trebuie să propovăduim despre toate acestea. Ni se spune că straturile geologice se mișcă cu doar câțiva centimetri pe an, dar putem spune că suntem înșelați. Cutremurele din Indonezia, din Turcia și din alte locuri demonstrează că totul se întâmplă foarte repede.